Minunile există. Deși s-au dat cu mașina peste cap și au ajuns în șanț, două persoane au scăpat fără nicio zgârietură. Totul s-a întâmplat pe drumul județean dintre Dej și Gherla. La un moment dat, roata autoturismului a prins marginea drumului, fapt ce a făcut șoferul să se sperie și să piardă controlul volanului. Inevitabil a intrat pe contrasens și s-a răsturnat în șanțul de pe marginea drumului, acroșând un stâlp de electricitate. O ambulanță, un echipaj smurt, dar și o autospecială de descarcerare din Dej s-au deplasat de îndată la fața locului. Norocul a făcut ca niciunul din ocupanții mașinii să nu necesite intervenție specială. În cauză au fost înaintate cercetări de către polițiștii gherleni.